Viorica Dencil, mesaj pentru Klaus Iohannis, viața merge înainte, sublinierea îi duc mai departe implementarea programului de guvernare. Presubliniere dintele Klaus Iohannis a declarat, vineri, ce retrage încrederea premierului Viorica Dencil, susținând ce aceasta nu face fac poziției de prim-ministru. Sunt trei luni, nere. De la învestirea guvernului Dencil, după care pot să trag o concluzie. Doamna Dencil nu face fac poziției de prim-ministru al României, sublinierea îi transformă astfel guvernul într-o vulnerabilitate pentru România. De aceea solicit public demisia doamnei Dencil din funcția de prim-ministru al României, a spus Iohannis. Premierul i-a transmis lui Iohannis că nu are niciun motiv să-i dea demisia, chiar vineri seara. Luni seara, la România TV, într-un interviu acordat lui Victor Ciutacu, Dencil a avut un nou mesaj pentru eful statului, via merge înainte. Categoric. Pentru mine viața merge înainte, sublinierea îi duc mai departe implementarea programului de guvernare, un program a subliniere teptat de români, i-a spus Dencil lui Ciutacu, care o întrebase domnul Iohannis vrea, dumneavoastră nu vreți, constituțional nu are elemente, viața merge înainte, da.